Mulțumim, Jackie, pentru prezența la festivalul Babel. Johnny, thank you for coming to Babel. Thank you for your presence. Pentru conferințele pe care le susțin. For the conferences you are holding in the Babel Festival. Pentru bătălia pe care o duci pentru aducerea scenografilor în legislație ca autor și ca personaje secundare în creație, în opere de actor. And for your efforts in bringing stage designers to the forefront as creators, as co-creators, and not secondary characters in the art of it. Și chiar dacă artiștii mă răspund imediat la mail-ul ca să susțină propria cauză, asta nu înseamnă că nu gândesc la tine. And even though sometimes maybe artists don't answer emails, it doesn't mean that they don't think as you do. Well, to be very close. So, I work now for about 6 years, not just with Winterburg, but I work with many directors in the theater and have a little experience about good and bad relationship between the artist and the public. And the question is why we have bad theater. All around the world, there is so many places where the artists have to fight to be in good relation between what they want to say, what they want to express, everywhere, not just National Theatre in Bucharest, but there is everywhere a bad relationship between artists and the public. Lucrez în datul de 60 de ani și am lucrat doar cu grup, am lucrat cu foarte mulți regizori și am ajuns să îmi pun acum această întrebare de ce e o relație proastă între artiști și de ce ajunge cumva să avem o relație proastă între artiști și public? And the question is, now we build a big setup because we think if there is more public, setup is more democratic. But the problem is the people who are on the back of the center have absolutely bad relationship between what they see and what the actor wants to tell. Construim teatre mari, spații mari, pentru că ne imaginăm că vrem să aducem mult public. Dar cred că e o fractură între toate aceste construcții sau oamenii care construiesc teatre și public, în sensul că nu sunt legați de public în ideea în care se înțeleagă ce își dorește publicul de fapt să vadă. So I make calculation everywhere, like in the opera in Paris, 2,700 seats, much too big. The people in the last balcony, they are afraid to go down because it's so deep. Mi-am dat seama de lucrul ăsta în 2007, când lucram la opera din Paris. Publicul care stătea la balconul 3 era atât de departe cumva de scenă și de ce se întâmpla pe scenă, că era frică să vină mai aproape. So in many theaters, if you do this with your fingers in front of your eyes to make a measurement of the actors on stage, it's between 2 to 5 millimeters. Dacă faceți gestul acesta și experimentul ăsta cu actorul de pe scenă, o să vedeți că actorul are 2 mm de departe. When you know that kind of sheet of paper the kids are using with across both sides, one square is bigger than what you see. Știți colile de matematică? De așa cât arată actorul, cât un pătrățel de pe o foaie de aripi. So that's absolutely abnormal because
the theater is absolutely specific. We can amplify music